Astăzi îi spunem la mulți ani Crineea Brudeanu, fosta prezentatoare. Își marchează ziua de naștere doar alături de persoanele extrem de apropiate, după ce recent a primit o grea lovitură și a pierdut tatăl. Alături de ea este Violeta Miron. Violeta, bună ziua! Bună ziua, Laura! Da, ai spus bine că alături de Crina este una dintre cele mai bune prietene. Chiar acum îi voi ura și eu la mulți ani Crinei sănătate și fericire, că sunt cele mai importante lucruri în viață. Mulțumesc, mulțumesc mult de tot! Mulțumesc pentru faptul că v-ați amintit că astăzi este ziua mea și ați venit să fiți alături de mine. Nu am făcut nimic deosebit până la ora asta. Am ieșit și eu cu Ana la un suc între fete, că nu ne-am mai văzut de mult timp. Stăteam și noi la povești și cafetele și o să vedem mai târziu ce să mai fac de ziua mea. Cum a început această zi pentru tine? Nu știu, ca o zi oarecare, ca o zi obișnuită. Hai să zic că a început de ieri, pentru că Gabi ține cont de faptul că începe ziua mea la 12 noapte, adică ieri. Și el mi-a cumpărat un tort încă de ieri. Și voiam să-i spun la un moment dat, nu lua tortul, că mâine e ziua mea, adică hai să luăm mâine, să fie proaspăt. Dar nu am știut că el se gândește la faptul că de la 12 noaptea deja e ziua mea, deci putem să tăiem tortul. Așa că... Să înțeleg că a fost și prima persoană care ți-a urat la mulți ani. Păi normal că era acolo lângă mine. Da. Mama ta te-a sunat, ce ți-a spus? Bineînțeles că m-a sunat. M-a sunat dimineața la prima oră mama și era puțin supărată pentru că a vrut să mă sune azi noapte la ora 12 și a țipit, s-a trezit pe la ora 1 și s-a gândit că probabil dorm la ora aia și îmi spunea dimineața că i-a părut rău că a dormit și n-a putut să-mi spună la 12 noaptea la mulți ani, dar nu e nicio problemă, m-a mai sunat dimineața, așa că... Pe lângă tort, ce ți-a mai oferit Gabi? Păi astăzi nu ne-am întâlnit. Ne-am întâlnit așa pe fugă dimineață, pentru că ne-am trezit la ore diferite. Când am plecat eu de acasă, Gabi era deja plecat. Deci încă nu am primit cadou de ziua mea. Ești înconjurată de flori și de prieteni. Să înțeleg că acel aranjament frumos este chiar de la Ana, nu? Este de la Ana, e da, făcut și... de mine. Eu l-am făcut de dimineață, m-am trezit la 5 dimineața să aranjez buchetul de flori pentru tine. Glumesc, da, l-a cumpărat. Și florile sunt din balconul ei. Da, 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 le plantez. Le îngrijește Tudor. Am timp și de flori. După câte am pe cap, numai de flori nu stăteam să mă îngrijesc. Ana, ce-i dorești tu prietenei tale? Știu, sună clișeu, dar am îmbătrânit și este foarte important să fim sănătoși. Să fie sănătoasă, să fie sănătoasă, normal, să fie la fel de fericită cum a fost și până acum, pentru că anul trecut a fost un an destul de important. Da, o să îl sun eu mai încolo. Și de ce nu să aibă copilași? Pentru că știu că își doresc și... poate în viitorul apropiat, Dumnezeu. Și știu cum e să treacă și alții prin ce trec eu acum, nu tar eu. Ea acum știe de ce mi dorește lucrul ăsta, pentru că este foarte stresată, pentru că știe cum e cu un copil mic, cu nopți nedormite, îi dau dințișori, alea, știi, și acum ea în mintea ei zice, să treci tu prin așa ceva. Ai copilărit destul, Crina, ai copilărit. Acum vine vremea să te ieșezi la casa ta, să fii mamă. Eu sunt tânără, știi, dacă mă întreabă lumea câți ani împlinesc, eu zic, ok, împlinesc 40 de ani astăzi, dar nu îi simt. Serios? Zic, cum te simți la 40 de ani, Crina? Poftim? Cum te simți la 40 de ani? Păi, cum să mă simt? Știi, nu conștientizez vârsta, adică nu... Eu cred că am rămas undeva blocată între... Hai să nu zic 25, dar undeva pe la 30 de ani cred că am rămas blocată. Acolo rămânem, Crina, acolo sunt. Și nu simt în mintea mea cum că aș avea mai mult de vreo 30 de ani. Și cred că simțind eu lucrul ăsta, psihicul meu simțind lucrul ăsta, probabil nici organismul nu-l simte și nu știu, nu-mi dau seama că am 40 de ani. E foarte bine, noi... De 40 de ani, asta spuneam eu, mai mult de 35 nu se dea. Bine, știam câți ani are, dar chiar serios, mai mult de 35 de ani nu. Se ține bine, Crina, să spui care e interesă. Vă mulțumesc tare mult, fetelor, iar noi, Laura, să știi că mai rămânem puțin la vorba aici. Mulțumim,